Salutare toată lumea, numele meu este Nanu și astăzi filmăm al doilea episod din Minecraft. Da, cum vedeți, o să vă arăt lucrurile noastre. Pun o lopată aici și aici, depinde, da. Dar dacă acolo erau lucruri de valoare, da. După cum vedeți, am început să lucrez la foișor nostru. Da, am început să lucrez la el. Nu cred că o să ne ajungă frunzele, nu cred, dar sper să ne ajungă. Eu sper că dacă am filmat acest, sper să-l facem tot. Această serie nu știu câte episoade va avea, dar va avea ceva, maxim 50, nu știu. Să vă explic, dar va avea frunze, o să avem nevoie de ele. Eram sigur că nu o să ne ajungă. Dar nu mai este mult, nu trebuie să... Una, două, nu pot număra așa. Dar hai după frunze, nu știu, va arăta ceva fain. Wac, trebuie să fie de wac. Hai că 22. O să ne ajungă. O să mai ne rămână puține. Nu m-a ajuns. Păi de ce, mă? Așa! Să facem un crafting table să avem la noi. Da, să punem chiar jos. Și vreau să văd cum să fac. Ce să băgați? Bă, dar stai. Ia câte am făcut. 21. Nu bine. Da, nu. Hai, câte. Doamne, de ce? Am lăsat eu acasă lopata. Deja s-au făcut 4 minute. Azi o să terminăm cu foișorul. Deci, 1. Luăm lopata. Și o să iau și niște.
Da, nu mai am chef să mă cac acasă, la casă. Capul perfect, acolo erau 40 minute. Astăzi vorbesc mai încet. Și mă și eu zic. Hai să punem puțin, o să mai avem nevoie. Carpet. Aceste episoade din Minecraft sunt foarte importante. Pentru mine, pentru că eu nu filmam înainte Minecraft. Mai ținând de promisiune, dar tot l-am făcut și uite că facem. Să ne uităm la Minecraft. Tropical. Tropical. Da. Și nu mai vreau să vorbesc înainte de a face. Să promit. Nu vi-am promis că o să filmez în Andrei și nu mai filmez, îmi pare rău. Am filmat. Sau n-am zis, nu știu. Da, am zis într-un video. L-ați văzut și dumneavoastră. Am zis că o să filmez San Andreas și din păcate nu mai pot să filmez. Nu-i bai, adică nu e... Mamă, nu mai filmăm. Asta-i. Da? Nu mai știu, nu am pus. Nu știu, chiar nu mai știu unde am pus. Aici. Avem ceva. O să avem ceva de lucru la acest puișor. Ce nu pot să mă culc? Vedeți, când o să ajung la ușă, o să mă culc. Nu mă lasă, nu mă culc. Da. Dacă mai țineți voi minte episodul Titanic, primul și nu mi-a ieșit deloc bine și a făcut, nu știu cum să vă zic, de râs, cred. Nu s-au râs de mine la faza. Deci a fost primul episod al meu din Minecraft. Nu știam, n-aveam când. Nu știam ce să filmez și a fost singurul care a fost filmat. Nu v-a plăcut treaba voastră, dar am multe vizionări la el. Și mă bucură asta foarte mult, 49 de vizionări. Să ajung și la mai multe vizionări. Nu știu, nu promit. Nu se poate, mai trebuie lună. Și bateria mai împins la 10%. Ia să vedem câte minute s-au făcut. Deja 9 minute, la 18 minute, cred că terminăm. Tot astăzi am filmat și primul episod din Minecraft. Și sunt fericit că l-am filmat. Vreau să strâng o... Nu mai strâng. Nu știu, mă gândesc să fac prăjitura aceea în Minecraft, dacă o știți. Îmi trebuie 3 găleți de lapte, 3 ouă și 3 sugar spec.
arată, așa era. Nu mai mi-arată. Lasă. Hai să jucăm. Și am venit după lână. Sper să am. Nu. N-am aici. De ce? Nu știu că de ce. O consum pe toată. Nu trebuie. Ce să uităm că... băi, cred că o să mergem în Și nu știu, în episodul următoare mai îmi dați de să mai fac afișorul nostru. După cum vedeți, nu mai se aud vacile așa de multe. Da. Câte minute s-au făcut? 11 minute.